Bună, eu sunt Ionut și începem un prim vlog alături de George și de Denis, acolo Denis Șerban. Dacă știți cartierul ăsta, asta e la că mi se face focusul acum că nu mi se vede bine camera, nu știu de ce. Cred că pe care filmă. Și începem filmarea, văd că acum se vede de 1000 de ori mai bine. Eu sunt Ionut, cum vedeți acolo e animaluțul meu de pluș Puffy și Denis Șerban. El e cu schemele de căcat cu Bascula, Edi și cu Dragoș și cu Fabio. Și filmează și Minecraft tot pe asta, fiindcă o să facem și noi o serie, de calculator, dar până atunci mai să vedem cum stă treaba. Ne uităm prin geam. Și hai că să începem facem un joc cu întrebări. Fiecare ne punem întrebări altuia. Nu, hai să facem un alt joc. Este un fel de provocare jocul, așa se cheamă. Dacă el nu acceptă provocarea, trebuie să-i dai o mică pedeapsă. Și începem. Cine vrea să fie provocat? Eu. Hai. George, te provoc te provoc să faci 21 de flotări. 21 de flotări, dacă nu provocați. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Puffy! 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hai. Denis, e rândul tău. Să faci provocarea. Stai un pic. Uite, fă 31 de genuflexiuni. Așteaptă. Să mă legă! Eu pe ea găsă. Gata? Da, 31 de genuflexiuni. Filmează la mine. 3, 4, 5, 6. Se cam ține să nu-l muște pe Denis. 10, du-te la el! 12, Nu vezi nimic. 14, Nu vezi nimic. Gata. 17, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Hai zi! Bravo! Faci 5 turi central. 2 turi central. Adică central asta, da. Hai și eu merg cu tine ca să te filmez, da? Nu vrei fiindcă bat cu tine. Ține-l pe Puffy. Nu, ține-l tu, Denis, că eu merg să te filmez cu tine. Ține-l în mână. Lasă-l! Lasă-i! Puffy. Puffy, nu poți Ionuț. Vin de partea asta la altă. Calculator. Eu trebuie să spun ți-i. Eu nu-ți filmează.
poate să lovești el. Băi, copil! Gata! Băi! El! Gata, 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 lasă! Hai, gata. Să dai tot mașina. Du-te nebine. Dăm pedepsă. Dăm pedepsă. Pedeapsă! Prima pedeapsă! Ce pedepsesc? Cine ești tu de central? Da, tot așa, tot. Da. 5. 5 pativei. Hai ca să nu așteptăm ca să fie video prea lungă, vom opri filmarea până face al 5 tări. Și se vede că acum vine după a 5-a rundă George după pedeapsă, obosit ca un prost. Și acum urmează Denis, pedeapsă de la George, nu, provocare de la George pentru Denis. Provocare. Cu ține bune. Hai, provocarea. Da, ține. Te provoc. Dai cu șutul mașinal, să dai cu șutul mașinal murăraș. Să dai cu șutul mașinal murăraș. Pedeapsă, a doua pedeapsă. Da, tu să nu ți. Ia spia în parc aici, să joaci și activ. Hai să facem un vlog în parc. Parculețe, dar oricum nu vine sus, că nu poate. De ce? De ce nu lemnul ăla de acolo? Ține-le unul! Unde e ăla? Sare! Una? Ai, sare. Sar, că sar acolo ca un prost, sare. Mamă, ce pedeapsă mai da și George. Pedro? Eu trebuie să dau. Hai, știu. Uimește-mi. Te provoc. Nu, pe eu. Hai să filmezi. Dagi în gură. Te provoc să faci. Sunt în vlogul Denis, după provocarea lui care a zis să merg la etajul 1 și să stric Denis, parcă nu? Da. Denis, Erbaniu, fraier! Denis, Erbaniu, fraier! Fugi, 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 fugi. Fugi! Oprește-te, moare! Cam atât cu acest vlog. Vom veni și data viitoare cu un alt joc. Ele Denis și ele George și s-a terminat video. Pa, pa!